Multe salutări de la frații din adunare cu care ne întrunim. Salutări și de la frații care sunt aici peste graniță, aproape de noi din Toronto, pe care mulți îi cunoașteți din Canada. Mulțumesc Tatălui Ceresc pentru această ocazie de a împărtăși câteva gânduri din Scriptură cu voi. Mulțumim și fraților care ne-au rugat să vorbim despre acest subiect, singurul subiect care a fost cerut la adunare, așa e obiceiul aici, ca un frate să vorbească despre un subiect, despre frumusețea Sfințeniei, de versetul din 2 Petru 3 cu 11. Și sunt două aspecte care vreau să le subliniez înainte să intru în prezentare. Și vreau să vă fac două anunțuri. Frate Johnson din Malawi, care avea peste 90 de ani, și când acest frate s-a dus să lucreze în minele de aur din Africa de Sud, acum câțiva zeci de ani, el a lucrat ca și un manager acolo și a întâlnit un om acolo în mina de aur și a studiat cu acel om despre care nu știm foarte multe. Și prin multe experiențe grele în care nu vom intra, a reușit să ajungă înapoi în Malawi și în Mozambic să le spună și altora despre frumusețea adevărului. Și suntem în legătură cu frați din Malawi. Și până în mai 2020 nu am dat de acest frate și acum ne-am reconectat. Vreau să vă mai spun de o soră, sora Josephine Spat. Cred că greșesc pronunțarea. Și poate, dar sora Josephine a avut aproape 100 de ani, s-a întâlnit cu frații din Toronto, a locuit în Hamilton, Canada. Și ceea ce am vrut să împărtășesc cu voi, când ea a fost mică, o fetiță mică, aproape a fost adoptată de o familie de nemți în regimul nazist. Și chiar a fost adoptată de acești niște germani. După aceea a acceptat adevărul, a găsit adevărul. Și mi-a povestit o istorioară. Cum ea a rămas la credință prin toate încercările care a trecut. Am avut acum câteva zile în mormântarea surorii noastre drage, care aproape a împlinit 100 de ani. Și foarte interesant ce vreau să împărtășesc. Soțul ei a murit acum 20 ceva de ani și a cumpărat loc de veci într-un cimitir romano-catolic. Dar romano-catolicii nu te lasă să îngropi acolo dacă nu ești de-a lor. Și sora, în acea zi în care a murit, dimineața de vreme, o găsi hârtiile că el nu cumpăra locul de veci pentru ea. Fiindcă ea nu a trecut la catolici și s-a dus în dimineața aceea și a cumpărat un loc de veci în locul comun, unde într-un cimitir chiar lângă, unde e voie să îngropi și pe ceilalți care nu sunt catolici. Și vedem cum Dumnezeu are de grijă de copiii lui. Să intrăm acum în subiectul nostru, frumusețea Sfințeniei. Versetul din 2 Petru 3 cu 11, deci fiindcă toate aceste lucruri au să se strice, ce fel de oameni ar trebui să fiți voi printr-o purtare sfântă și evlavioasă? În primul rând, vrem să luăm în considerare ce înseamnă a trăi vieți de sfințenie. Traducerea Diaglot folosește expresia conduită sfântă a lui Rotherham, modalități sfinte de comportament și vieți de sfințenie. Așadar, am putea înțelege acest cuvânt ar trebui să fiți, este de fapt cuvântul trebuie în limba greacă. Și am putea înțelege cam așa. De vreme ce înțelegem că această ordine rea actuală a lucrurilor va fi distrusă
și înlocuită cu împărăția lui Dumnezeu care va veni, trebuie să creștem în evlavie prin a trăi vieți de sfințenie. Încă câteva scripturi și câteva informații despre viața trăită în sfințenie. 1 Petru 1, 14-16. Ca niște copii ascultători să nu vă lăsați târâți în poftele pe care le aveați altă dată când erați în neștiință, ci după cum cel ce v-a chemat este sfânt, fiți și voi sfinți în toată purtarea voastră, căci este scris, fiți sfinți, căci eu sunt sfânt. Această gândire similară a conduitei sau a modului de a trăi, cu accentul adăugat că trebuie să ne schimbăm modul de viață din felul în care am trăit anterior. Această schimbare este o schimbare radicală. Noi trebuie ca atunci când devenim conștienți de ceea ce este viața sfântă, să devenim și responsabili și să încercăm să trăim astfel. De asemenea, ni se spune care este standardul sfințeniei. Sfințenia este caracterul lui Dumnezeu. Acesta este standardul. Deci, aceste atribute ale caracterului lui Dumnezeu trebuie să ne străduim să le dezvoltăm. Fiindcă dacă nu le vom atinge, nu-L vom vedea pe Domnul și nu vom fi cu El. Evrei 12 cu 14, urmăriți pacea cu toții și sfințirea, fără de care nimeni nu va vedea pe Domnul. Vedem că ce este o viață sfântă? Să ne uităm acum să vedem ce este o viață sfântă. Să vedem cum fratele Russell spune în reprintul 1528. Să trăiești o viață sfântă nu înseamnă să faci niște lucruri mărețe și minunate, ci înseamnă doar să trăiești zi de zi o viață de conformitate cu voia lui Dumnezeu, fără să te scoți în evidență. O viață de comuniune secretă cu El, în devoțiunile noastre și în umplarea noastră zilnică de activitate zeloasă în măsura capacității și oportunității noastre în slujirea Lui. Evlavia adevărului creștin, evlavia adevăratului creștin constă pur și simplu în ascultarea reverentă și loială față de voința lui Dumnezeu și în studiul credincios al voinței sale, în vederea conformării personale cu aceasta. Cum ar arăta o rețetă pentru sfinție, dacă am avea o rețetă? Ingrediente, ce ingrediente avem? Roadele Spiritului, iubire, bucurie, pace, îndelungă răbdare, blândețe, bunătate, credință, blândețe, cumpătare, recunoștință, apreciere, recunoștință, smerenie, supunere, ascultare, și o mare măsură de reverență și de mulțumire. Care ar fi vasele și ustensilele necesare? Acestea ar fi consacrare, studiu, rugăciune, meditație, slujire, laude, întâlniri, părtășie și mărturie. Trebuie pregătite aceste ingrediente în aceste vase. Și care ar fi acestea? Eliminarea păcatului și a nedreptății. Stabilirea afecțiunilor noastre asupra lucrurilor de mai sus. Întărirea egoismului din interior. Toate acestea le găsim în cuvântul lui Dumnezeu, care este suficient pentru învățătura în sfințenie și sanctificare. Sfințenia nu este o formalitate, nici o ceremonie, nici ritualuri. Acestea pot fi de ajutor, dar de prea multe ori sunt confundate cu adevărata sfințenie.
Ne amintim cum Apostolul Pavel a definit dragostea, agape, în 1 Corinteni 13, prin delimitarea modului în care ar trebui să ne purtăm. Asta am vrea să facem cu sfințenia. În continuare, avem o comparație a ceea ce ar fi o conduită care ne-ar ajuta să trăim vieți de sfințenie adevărate și nu doar o formă exterioară a acesteia. Sfințenia este un ton reverențial, nu un ton exigent, dominator. Familiarizare reverențială, nu o rugăciune neatentă sau formalistă. Regularitatea în rugăciune personală, nu o uniformitate obligatorie, cum ar fi rozariul de mărturisire a păcatelor sau confesionalul. Sfințenia este studiu personal, nu participarea la colegii creștine. Sfințenia este ungerea de la Dumnezeu, nu ungerea de la oameni. Sfințenia este ascultare supusă, nu o indiferență apatică. Sfințenia este obiceiul tăcerii sfinte, nu jurămintele de tăcere. Fiind în lume, dar nu din lume, mai degrabă decât o viață monahală, dedicat răspândirii Evangheliei și nu unei prezentări rigide sau obligatorii. Să nu dăm uitării strângerea noastră la oaltă și doar să mergem la biserică. Să nu căutăm către perfecțiunea muzicală armonioasă, ci mai degrabă să cântăm și să facem armonie în inimile noastre. O atitudine meditativă în timp ce ne ocupăm de îndatoririle vieții de zi cu zi, mult mai degrabă decât o viață monahală plină de incantări gregoriene. Sfințenia este sobrietate, nu acreală, este bucurie mai degrabă decât distracție. Sfințenia este veselie, nu o euforie emoțională. Sfințenia este postul ocazional și tăgăduirea de sine, nu fanatismul și flagerarea. Sfințenia este a fi respectos și nu un pios fățarnic. Sfințenia este să trăiești dreptatea, nu doar să te îndreptățești personal. Să fii amabil, afectos cu ceilalți, dar nu cu un comportament nepotrivit. A avea pace cu Dumnezeu prin sângele ispășitor și nu a fi mândru și a te mândri că harul său este aplicație. În 2 Corinteni 7:1 citim: deci fiindcă avem astfel de făgăduințe, prea iubiților, să ne curățim de orice întinăciune a cărnii și a Duhului și să ne ducem sfințirea până la capăt în frica de Dumnezeu. Citim că noi trebuie să ne curățăm. Aceasta este munca noastră interioară. Dumnezeu ne oferă toată asistența de care avem nevoie, dar El vrea să ne transformăm caracterele. Așa cum am învățat că nu putem fi iubitori decât dacă suntem mai întâi corecți, tot așa nu putem fi sfinți decât dacă suntem drepți mai întâi, atât de bine cât putem. Această curățare sau transformare este în două părți. Carnea, adică comportamentul sau cuvintele noastre exterioare, dar și curățarea spiritului, adică a minții, care este curățarea interioară. Încercarea de a curăța comportamentul exterior fără a ne curăța mai întâi mintea, procesele noastre de gândire, aceasta ar fi în zadar și inutilă. Dar dacă mai întâi putem curăța mintea, corpul va urma mai mult sau mai puțin. Să analizăm puțin desăvârșirea sfințeniei. Acest spirit de sfințenie nu poate fi dobândit instantaneu, adică deodată, ci trebuie dezvoltat. Trebuie cultivat. Este ca și cum ai fi sfințit sau ca lucrare de pecetluire. Are un început clar și o progresiune. Este o problemă de creștere spirituală și ar trebui să fie preocuparea noastră principală dacă vrem să fim tot mai apropiați în relația noastră personală cu Tatăl Ceresc.
dar acesta este doar începutul și avem mult, mult de lucru. Haina neprihănirii lui Hristos ne prezintă ca fiind sfințiți sau îndreptățiți înaintea lui Dumnezeu, la început. Lucrarea urmează. Acum, pentru context, să observăm. Fiindcă toate aceste lucruri au să se strice. Apostolul Petru folosește contextul scrisorii sale pentru a ne îndemna spre a ne strădui să facem efortul cel mai mare de a trăi vieți de sfințenie și evlavie, ca noi să fim, așa cum a spus Domnul Iisus, flămânzi și însetați după dreptate, dorind ca voia Domnului să se facă pe pământ așa cum este în ceruri. Iubirea și altruismul, acestea vor fi regula în vârstele care vor veni. Acum să lucrăm și să ne uităm în timpul nostru și să vedem cum aplicăm aceste lucruri și evenimentele din timpul nostru. Să vedem întâi această pandemie care este. Ce învățăm din aceasta? Aceasta a demonstrat cât de interconectați suntem la nivel global. Și asta arată o îndeplinire continuă a profețiilor din Daniel 12 și vedem că nu există niciun loc în care cineva poate să se ascundă pentru a scăpa pe deplin de consecințele negative, fie în domeniul sănătății sau economic. Și totuși, cu toată această creștere a cunoștințelor, niciunul din noi nu a putut prezice o astfel de pandemie, că se va întâmpla. Este la fel cu armele nucleare, atomice, chimice și biologice. Nimeni nu este în siguranță deplină atâta timp cât oamenii căzuți, imperfecți, controlează, mai bine zis, scapă de sub control aceste arme. Ne amintim cuvintele Domnului Iisus și dacă zilele acelea n-ar fi scurtate, nimeni n-ar scăpa. Am văzut că tehnologia poate fi atât minunată cât și teribilă. Tehnologia a pus oamenii căzuți în poziții de luare a deciziilor cu chestiuni asupra cărora nu au control. Nu pot asigura consecințele asupra oamenilor, animalelor și mediului pe termen lung. Mă voi opri un pic să aici și traducătorii voi vorbi ceva între fragmente. Vreau să spun că una din... Poate ați auzit dintre voi, fraților, despre inteligența artificială. Și foarte multe companii investesc zeci de miliarde de dolari pentru a avansa această tehnologie, inteligența artificială, fie că e în domeniul medical, în domeniul economic, chiar în medie, în paginile de internet, chiar și la explorarea spațiului extraterestru. Iar această inteligență artificială se corelează și se lucrează toate prin intermediul computerelor superputernice, care încep să controleze tot mai multe aspecte ale vieții oamenilor. Oamenii de știință dezbat cât de corect este aceasta din punct de vedere etic, dar aceasta ne va arăta și va arăta lumii că omul căzut nu știe și nu poate să manevreze avansul tehnologic care l-am făcut și s-ar putea întoarce ca o armă împotriva omenirii. Dar Dumnezeu știe toate aceste lucruri și Domnul ne spune că dacă zilele acelea, după cum am citit, nu ar fi scurtate, nimeni nu ar scăpa. Să ne reîntoarcem la prezentarea noastră. Diferitele metode folosite pentru a încerca să încetinească pandemia și pentru a încerca să asiste financiar oamenii,
corporațiile și guvernele au sporit, de fapt, exponențial improbabilitatea de a se putea recupera pe deplin, din punct de vedere economic, după ce va trece pandemia. Chiar și remediul propus, vaccinurile sunt considerate suspecte de mulți și dacă marea majoritate nu iau acest vaccin, virusul va continua să se răspândească. Mai mult, sănătatea mentală și bunăstarea emoțională a sute de mii de oameni, poate chiar milioane, au fost afectate în mod dezastros, oricum, a măsura efectele. Ratele sinuciderilor au crescut mult pentru fiecare grupă de vârstă. Clinicile de sănătate mentală sunt inundate. Guvernele locale și angajatorii se schimbă pentru a oferi asistență gratuită. Consilierii matrimoniali raportează un număr record de soți care caută ajutor. Consumul de alcool, cât și cele de droguri, este mult, mult mai mare decât oricând în trecut, fiindcă oamenii încearcă să scape temporar de situația în care se află. Începând cu 14 decembrie 2020, mai mulți americani au murit zilnic de COVID-19 decât au murit la Pearl Harbor sau în 11 septembrie 2001 și totuși americanii nu au putut cădea de acord dacă să poarte măști în public sau nu. Să ne uităm acum la aceste relații rasiale. După 8 ani de când am avut primul președinte negru al Statelor Unite, președintele Barack Obama, am avut un sezon, un an, cu una din cele mai grave manifestații și violente, atât demonstrații cât și proteste rasiale. Un comportament extrem și scandalos a fost manifestat de indivizi de ambele părți ale protestelor permise legal. Aceasta ne arată că în privința rasismului, omenirea a făcut progres în ultima sută de ani. Dar totuși, presiunile, fie că este pandemia, fie că este rasismul, fie că este diferența economică, aproape aceste conflicte și aceste proteste violente ne-ar putea duce înapoi la faptul că oamenii să nu se înțeleagă unii cu alții, să fie dușmănie între oameni din cauza imperfecțiunii și din cauza egoismului personal. Și din cauza faptului că pe fiecare, la urma urmei, îl interesează doar binele personal. Acum să vorbim puțin și de președintele Americii și alegerea. Așa cum fratele Russell a scris în volumul 4, Domnul permite omenirii să încerce să guverneze cu succes, dacă va reuși, toate formele de guvernament, de guvernământ. De la timpul neamurilor vedem, din 1914 și sfârșitul monarhiilor, multe tipuri de guverne au venit și au dispărut sau sunt în proces de scădere. Chiar și guvernele democratice vor trebui văzute ca eșecuri, atâta timp cât oamenii căzuți sunt responsabili pentru succesul lor. Poate ideea, o să zic că unei fraze, este bună, ideea unui guvern democratic. Și poate că ar fi bună într-un sens. Dar oamenii sunt imperfecți. Președintele care acum își încheie termenul, care a pierdut alegerile, a insistat ca echipele sale juridice să depună peste 50 de procese pentru a încerca să anuleze rezultatele alegerilor. Cred că frații sunt în cunoștință despre aceste lucruri, dar cu toate acestea, cred că este foarte interesant. Vedem că statele s-au întors împotriva altor state în America, cum e Texasul, care a apelat la Curtea Supremă pentru a elimina voturile altor 4 state. Curtea Supremă a declarat procesul fără temei și celelalte voturi. Afirmația eronată a președintelui Trump a fost că alegerile au fost furate,
dar dovezi concludente nu s-au adus. Într-adevăr, viziunea lumii asupra experimentului american cu democrația a suferit o lovitură severă. America a trecut o linie fără întoarcere. Istoria își va aminti întotdeauna aceste alegeri ca un punct de cotitură, spre cădere. Într-un sistem cu două partide politice, a vedea un partid dominat de o singură personalitate oferă o privire cuprinzătoare asupra psihicului sistemului care eșuază. Fraților, toate aceste acțiuni ale oricăror partide politice fac parte din ceea ce Biblia denotă drept balaur. Domnul Iisus a spus că împărăția sa nu este din această lume, așa că nu ar trebui să avem nicio implicare în guvernele sau politica lumească. Această scurtă schiță a evenimentelor mondiale actuale demonstrează că marele proces de clătinare din Evrei 12 cu 26 și 27 continuă, iar durerile nașterii devin din ce în ce mai severe. Trebuie să menționăm că instantaneitatea acestor probleme este acum, adică se întâmplă în această perioadă. Aceste schimbări bruște contribuie în mare măsură la incertitudinea și frica care prevalează acum. Luca 21 cu 26, oamenii își vor da sufletul de groază în așteptarea lucrurilor care vor veni pe pământ, căci puterile cerurilor vor fi clătinate. Ce se face pentru adevărata pace? Domnul Iisus a spus în Ioan 14 cu 27, vă las pacea, vă dau pacea mea, nu vă dau cum o dă lumea, să nu vi se tulbure inima, nici să nu se înspăimânte. Vrem să înțelegem că politicienii, guvernele, angajatorii, lumea în general, nu pot să ne dea pacea trainică. De ce nu? Deoarece sunt defecte, cel puțin parțial, din cauza păcatului și imperfecțiunii adamice moștenite. Și în plus sunt orbiți de Dumnezeul acestei lumi, prințul întunericului. Versetul 30. Toți sunt zguduiți. În versetul 1, Domnul Iisus ne-a spus să nu ne temem, să nu vi se tulbure inima, aveți credință în Dumnezeu și aveți credință în mine. Credința este o chestiune a inimii, convingere, emoție, dorință și a minții, o înțelegere studiată și dovedită a planului și caracterului lui Dumnezeu, a victoriei lui Iisus în trup și ca o creatură nouă. O mare parte din această parte a inimii este direct legată de credința noastră. Facă-vi-se după credința voastră, spune Scriptura. Credința include speranța și credința noastră, care se bazează pe promisiunile lui Dumnezeu. Iar credința necesită răbdare și răbdarea noastră este un rod al Spiritului Sfânt. Fricile, ne naștem cu fricile, orice copil care se naște cu anumite frici. Dar în împărăție, aceste frici, de orice fel ar fi, vor fi puse deoparte. Și pe măsură ce omenirea va umbla pe calea înaltă a sfințeniei, va reuși să-și transforme și mintea și corpul. Și în împărăție oamenii vor vedea că nu va exista nicio frică. Frica nu este parte din ceea ce a creat Dumnezeu și ceea ce a pus Dumnezeu în omul perfect. Nu a existat frică. Frica a intrat din pricina păcatului. Vă amintiți frumos paragraful din volumul 1, unde fratele Russell ne spune închideți ochii pentru o clipă la toate scenele de degradare și mizerie. Deci Domnul nostru Iisus Hristos ne-a spus să nu vi se tulbure inima, aveți credință în Dumnezeu și aveți credință în mine.
După cum am spus, o mare parte din această pace a inimii este direct legată de credința noastră. Deci aceasta este credința pe care noi dorim să o dezvoltăm în noi, credința care a lucrat și în Domnul nostru Iisus Hristos pentru a avea pacea inimii pe care Domnul ne-o dă. Citim din nou în Scriptură să ți se facă după credința ta. Și noi trebuie să alegem ca noi să acționăm bazați pe această credință și să ne creștem credința aceasta, fiindcă Domnul ne promite că așa ni se va face. Și știm că speranța noastră se bazează pe promisiunile și făgăduințele lui Dumnezeu și această credință are nevoie de mare și multă răbdare, care este un rod al Duhului Sfânt. Și dacă vom schimba felul nostru de gândire și vom acționa pe baza credinței și vom avea răbdare, ne vom transforma caracterul după cum este voia Tatălui Ceresc și vom fi în stare să îndeplinim mult mai multe lucruri în a onora pe Tatăl nostru Ceresc, după cum El dorește. Dar permiteți-mi să încerc să demonstrez cum ne putem dezvolta în continuare credința și voi face o ilustrare cu un foc de tabără. Dacă ar trebui vreodată să construiți un foc de tabără, ați învățat că nu puteți pur și simplu să îngrămădiți o grămadă de bușteni mari și să, dintr-un chibrit, să-i aprindeți pe toți. Mai degrabă, trebuie să așezăm crenguțe mici și tare subțiri și uscate la început și așa să le așezăm încât să treacă un pic de aer printre ele, să nu fie nici prea departe, nici prea aproape, încât cantitatea potrivită de aprindere și aer să aprindă prima flacără micuță, care apoi poate fi crescută, adăugând lemne din ce în ce mai mari, până când flăcările sunt destul de mari ca să putem pune un buștean, doi, și totuși să-i punem la rând. Acest foc va da atât căldură cât și lumină într-o noapte întunecată. În mod asemănător, trebuie să ne construim credința noastră, studiind una câte una învățăturile, principiile și profețiile din Biblie, digerând mental laptele cuvântului înainte de a merge la carne, adăugând zilnic înțelegerii noastre până când avem o credință stabilită care ne încălzește inimile și ne luminează mintea. Pe măsură ce trece timpul, avem mai des reflecții mai profunde și o apreciere mai profundă pentru lucrurile pe care le-am învățat, mai degrabă decât o căutare neliniștită după așa numită lumină nouă, care de prea multe ori tinde spre confuzie și un sentiment de pace diminuat. Revenirea la îndemnul nostru. Apostolul Petru ne-a scris majoritatea acestui capitol 3, 9, cei care trăim acum, în timpul parusiei. Vedem în versetele 4 și 12, din ziua Domnului, la care cred că am intrat încă din 1874. Creșterea destabilizării celor patru piloni ai societății, economică, socială, religioasă și guvernamentală, ar trebui să aibă ca efect creșterea dorinței noastre de stabilitate a relației noastre cu Domnul și cu împărăția care vine. Tatăl nostru ceresc nu se schimbă niciodată. El este totdeauna conștient de starea noastră actuală, atât în interior cât și în exterior. Permiteți-mi să demonstrez acest lucru. Domnul Iisus ne-a spus că Tatăl nostru știe chiar și când o mică vrabie cade la pământ. Dar mult mai mult decât atât, El știe câte fire de păr avem pe cap. Cum citim în Matei 10, 29 și 30.
în Matei 18 cu 10 citim că îngerii noștri au totdeauna acces la Tatăl Ceresc. În Matei 6, 8, 32 citim că El știe exact de ce avem nevoie înainte ca noi să cerem. În Romani 8 cu 16 citim: Însuși Duhul adeverește împreună cu Duhul nostru că suntem copii ai lui Dumnezeu. Da, există Duhul Sfânt sau influența lui Dumnezeu și există Spiritul nostru, adică propriile noastre gânduri și intenții personale din interior. Acum vom citi Romani 8, 22 la 28, cu câteva corecții din cele mai bune manuscrise grecești. Căci noi știm că toată creația suspină și suferă durerile nașterii împreună până acum. Și nu numai ei, ci și noi înșine, care avem primele roade ale Duhului, chiar și noi înșine gemem în noi înșine, așteptând adoptarea, eliberarea trupului nostru, trupul lui Hristos. Trupurile noastre de carne și sânge nu pot intra în cer sau împărăția cerească. Căci suntem mântuiți prin speranță, dar speranța care este văzută nu este speranță. Pentru că de ce să mai sperăm pentru ceea ce vedem? Dar dacă sperăm ce nu vedem, atunci cu răbdare o așteptăm. De asemenea, spiritul, sentimentele noastre din inimă ne ajută în slăbiciunile noastre, fiindcă nu știm pentru ce trebuie să ne rugăm după cum ar trebui, dar spiritul, dorințele și preocupările noastre interioare, spiritul însăși face mijlocire cu suspine care nu pot fi rostite. Iar cel ce cercetează inimile știe care este mintea, înclinația, spiritul, gândurile inimilor noastre, deoarece acesta face mijlocire pentru sfinți după voia lui Dumnezeu. Și știm că toate lucrurile lucrează împreună pentru binele celor care îl iubesc pe Dumnezeu, al celor care sunt chemați conform scopului său. În aceste versete, apostolul Pavel ne încurajează să ne dăm seama că chiar și atunci când nu putem spune în cuvinte cum simțim, totuși, cel ce poate citi inima și gândurile noastre cele mai interioare are simpatie pentru noi. El începe să ne modeleze toate treburile înainte chiar să ne dăm seama. Și nu numai pentru noi, ci și pentru toți cei implicați cu noi. Și da, toate aspectele vieții noastre lucrează pentru binele nostru, pentru îmbunătățirea noastră ca noi creaturi, pentru că Tatăl nostru este cel mai interesat în acest lucru. Dar aceasta este ceea ce trebuie să ne întrebăm. Este oare dezvoltarea noii noastre creaturi cel mai important lucru pentru noi? Și acum aș dori să aduc aici câteva dovezi unde puteți găsi în volumul 6 de la pagina 554 până la pagina 556 și Țefania 2 cu 3 cu privire la copiii noștri în timpul de strâmtorare. Și vreau să vorbesc despre aceasta. Nu există nicio sumă de bani care să-i poată cruța pe copiii noștri și nici un loc unde să se ascundă. Mai degrabă, educându-i în căile și voința Domnului, în venerație față de El și în practicarea regulii de aur, aceasta este cea mai bună pregătire pe care le-o putem da. Este posibil ca părinții care au trecut, dacă sunt credincioși, să poată ajuta de partea cealaltă de văl. În reprintul 1963 citim copiii noștri în timpul strâmtorării. Mai este un articol în reprintul 2019. Domnul îi păstrează pe cei credincioși. Găsim studii și articole mai aprofundate. Stai atent, că m-am uitat la chat.
acest articol este lung. Cel mai direct sfat pentru părinți, în primul rând, și pentru toți ceilalți, se găsește la finalul reprintului 2021. De asemenea, în volumul 4, pagina 540, citim: dar în timp ce nu este nicio speranță ca această strâmtorare să fie evitată, în Scripturi sunt date instrucțiuni pentru acele persoane care se vor ascunde de furtuna care vine. Credincioșilor din biserică le este promisă eliberarea înainte de a izbucni forța deplină a furtunii. Toți cei care iubesc dreptatea și urmează pacea trebuie să-și pună cu sârguință casa în ordine, așa cum îndrumă cuvântul Domnului. Ce trebuie să facem dacă resursele financiare ne sunt epuizate? Putem să luăm exemplu de la furnici, să nu le nevim, să lucrăm cu mâinile noastre, nu numai pentru noi, ci pentru cei care depind de noi. Cel ce nu are grijă de cei din casa lui este mai rău decât un necredincios. De asemenea, în reprintul 2021 găsim menționat că Domnul ne-a promis că pâinea și apa ne vor fi asigurate, cu excepția, adaug eu, cu excepția cazului în care a sosit, de fapt, ceasul să părăsim casa noastră pământească, corporală. Dacă așa trebuie să trecem, aceasta este trecerea. Dar îmi imaginez că majoritatea dintre noi avem și probabil vom avea mai mult decât doar apă și pâine. Dar acesta e un moment să ne asigurăm că dacă frații nu au bani, rămân fără bani, să cerem ajutoare sociale, dacă sunt oferite de societate, de guvern, să vindem lucrurile care temporare, care ne sunt inutile, dacă suntem pensionari și dacă putem găsi un lucru, ceva de lucru temporal sau și parțial, să lucrăm cu mâinile noastre și dacă putem, ca să nu fim greutăți pentru alții, după aceea poate putem să cerem de la rudele apropiate împrumut, dacă este nevoie. Apoi putem să cerem de la frați de care suntem cei mai apropiați să ne ajute. Și dacă vedem că nu este niciun mod în care putem să trăim și trecem prin încercări atât de grele că n-avem cu ce să trăim și ce să mâncăm, să nu disperăm, putem vorbi cu frații și cu adunarea locală. Să nu ne fim rușinoși dacă n-avem cu ce să trăim și supraviețui. Dar trebuie să înțelegem că trebuie să fim dispuși să renunțăm la tot și că nu ar trebui să încercăm să ne menținem prosperitatea temporală cu prețul vieții noastre spirituale. Și asta e ceva foarte important pentru fiecare din noi și trebuie să luăm în inimă aceste hotărâri și să ne hotărâm în așa fel încât viața spirituală să progreseze și să nu progreseze numai prosperitatea temporală în detrimentul vieții spirituale. În concluzie, și o concluzie mai lungă care o voi face, pandemia timpului prezent și toate aspectele derivate din ea au creat un test perfect de durabilitate a credinței și credincioșiei noastre. Este doar începutul acestui test de rezistență, cât de rezistenți suntem în credință. Trecem printr-o perioadă și printr-o condiție neobișnuită în care putem reflecta asupra motivelor și priorităților noastre. Fiecare să fim în stare să discernem unde putem sau trebuie să facem îmbunătățiri pentru sănătatea noastră spirituală. Sunt atât de multe lucruri, vedem că s-au închis magazine, s-au închis instituții, întreprinderi. Oare în ce ne-am pus noi încrederea până acum? Trebuie să analizăm foarte bine aceste lucruri.
vreau să împărtășesc despre mine personal că eu, după ce am lucrat pe cont propriu și lucrez în această meseria mea de peste 40 de ani și nefiind plătit cu normă întreagă în ultimii 22 de ani, de multe ori nu aveam nici o lucrare în orarul meu, ci doar o lucrare care mă aștepta în viitor, aici și acolo. Eram doar Domnul și eu. Am învățat să iau în fiecare zi hotărârile care vin și în fiecare cu privire la lucrul meu și să iau fiecare zi cum vine și să fac ce pot mai bine în ea. Aproape niciodată nu am lipsit de la vreo adunare în timpul săptămânii și nici nu m-am tras înapoi de la alte servicii. Mai degrabă m-am folosit de incertitudinea lumii materiale și m-am străduit să permit acestei experiențe să lucreze în folosul dezvoltării încrederii Domnului. Acest lucru nu înseamnă că nu am momente de îngrijorare, dar totuși am învățat că aceasta este carnea și nu noua creatură, nu spiritul meu, și că prin rugăciune și aducerea în armonie și în memorie a felului în care Domnul m-a eliberat în trecut, am învățat că și aceasta va trece. Și noua creatură controlează tot mai mult gândirea și sentimentele inimii mele. Eu mă mângâi mult în cuvintele Domnului nostru Iisus Hristos din Matei 6,34. Nu vă îngrijorați dar de ziua de mâine, căci ziua de mâine se va îngrijora de ea însăși. Ajunge zilei necazul ei. Fraților, noi vedem clar cu toții ce se întâmplă astăzi. Putem plănui pentru viitor puțin, da, dar vedem că toate planurile acestea se pot nărui într-un moment, într-o clipă și trebuie să avem grijă. Că noi putem contribui cu adevărat doar la ceea ce se întâmplă acum în prezent. Dacă facem cât putem și la sfârșitul zilei putem să ne uităm înapoi și să-i mulțumim Domnului pentru mila și harul său, atunci putem adăuga un băț la focul nostru de credință și siguranță, sau un lemn, mai mic, mai mare. Am cea mai multă compasiune pentru frații și surorile noastre mai tineri sau mai noi în credință. Ei nu au încă o astfel de bogăție ca și noi, care am umblat mai demult cu Domnul, o bogăție de experiențe, de credință, strânse în amintirile lor, ca să privească înapoi și să-și amintească pentru a se întări. Acestora și tuturor le spun că noi să ne uităm cum Domnul ne-a călăuzit și ne-a păzit, pe fiecare din noi personal să ne uităm, să ne punem încrederea în El, speranța în El. Și tuturor acestora le spun și nouă și mie personal să ne exprimăm aprecierea Tatălui și către Tatăl nostru să ne exprimăm aprecierea des, zi și noapte, să ne amintim că El nu ne va părăsi dacă noi nu-L părăsim. Să ne amintim că El dorește ca noi să reușim să stăm credincioși. El a știut că vom avea încercări în credința noastră, așa că ne-a dat promisiuni și făgăduințe. Făgăduințele Lui sunt cu noi în fiecare dimineață. După cum a scris Ieremia în întristările sale, în plângerile sale, iată ce mai gândesc în inima mea și iată ce mă face să mai trag nădejde. Bunătățile Domnului nu s-au sfârșit, îndurările Lui nu sunt la capăt, ci se înnoiesc în fiecare dimineață. Și credincioșia ta este atât de mare. Domnul este partea mea de moștenire, zice sufletul meu, de aceea nădăjduiesc în El. Agape ne va trece prin aceste vremuri grele. Fileo o va ușura.